Da, cred că putem începe. Mă numesc Sergiu Ignat, sunt Regional Manager pentru UE Systems Europa, responsabil de zona de sud-est a Europei. Cum vă spuneam, alături de mine este și colegul Alexandru Movilă, care o să vă răspundă live întrebărilor pe care le aveți. Vă recomand să folosiți tabul Q&A din partea de sus a aplicației Zoom. Câteva cuvinte despre companie. UE Systems este o companie de origine americană fondată în 1973 lângă New York și este producător de echipamente de monitorizare prin ultrasunete. Portofoliul cuprinde de la instrumente manuale, sisteme online, senzori, partea de software și, nu în ultimul rând, training pentru ultrasound analyst, categoria 1, 2 și 3. Avem o prezență globală, iar sediul european este în Olanda, cu prezență directă în Europa, în țările menționate mai jos. Pentru că vorbim despre energie și cum să o conservăm, cum să o folosim mai eficient, am adunat câteva informații de la Institutul Național de Statistică. În anul 2020, industria din România a consumat energie estimată la 6,4 milioane tone echivalent petrol. Acest lucru duce inevitabil la producerea a milioane de tone de dioxid de carbon echivalent în emisii de gaze cu efect de seră. Întreaga lume a observat aceste probleme apărute cu mediul în ultima perioadă, astfel încât la protocolul de la Kyoto și acordul de la Paris s-au luat angajamente de a lua măsuri pentru a reduce aceste poluări. Și aici avem informația de la Institutul Național de Statistică cu consumul energetic pe industrie pe anul 2020. Din punct de vedere financiar, în medie, industria are un cost de 0,15 euro pe kilowatt pe energie electrică. Acum, desigur că diferă de la companie la companie, cum s-au negociat contractele, dar media cam pe acolo este. Peste 10% din electricitatea utilizată în industrie se folosește pentru aerul comprimat. În medie, 30% din această energie este irosită prin pierderile sistemului. În mod normal, dacă întreținem bine sistemul de aer comprimat, ar trebui să se limiteze la un maxim de 10% pierderile. Iar faptul că în ultima perioadă au crescut costurile cu energia nu mai este un secret pentru nimeni. De ce să facem inspecții pentru detecția scurgerilor de aer? Pentru că despre asta vom discuta astăzi, despre scurgerile de aer și gaze industriale. Există 4 motive. Primul ar fi siguranța. Există sisteme presurizate sau gaze inflamabile sau care pot produce risc de asfixiere oamenilor. Identificând aceste probleme, putem avea un nivel mai ridicat de siguranță în fabrica dumneavoastră. Cum spuneam și la început, protecția mediului, dacă economisim energie, reducem cantitatea gazelor cu efect de seră. Pentru asigurarea calității, există anumite procese care necesită anumiți parametri de aer comprimat, iar eventuale probleme apărute în acest sistem pot să afecteze calitatea produsului finit sau rebut în producție. Și nu în ultimul rând, din punct de vedere financiar. Dacă pierdem aer, se pierde energie, implicit se pierd și bani. Cum poate ajuta tehnologia cu ultrasunete? Am ales să discutăm puțin și despre acest ISO 50001,
care este un standard internațional care permite organizațiilor de toate dimensiunile să optimizeze sistematic practicile energetice în procesele lor și să promoveze o gestionare energetică mai eficientă. Am aici un model publicat pe site-ul ANRE pentru întocmirea programului de îmbunătățire a eficienței energetice în unitățile industriale și un capitol aparte îl prezintă și reducerea scurgerilor de aer în conducte și utilaje. Și cum vă spuneam și la începutul prezentării, o instalație obișnuită și întreținută moderat poate avea pierderi de la 20 sau, dacă este complet neglijat, până la 50% din capacitatea de producție. Repararea acestor scurgeri și întreținerea mai bună a sistemului de aer comprimat poate reduce această valoare la mai puțin de 10%, iar per total, repararea scurgerilor într-un sistem de comprimare a aerului este de ordinul a 20% reducere în consumul anual de energie per total. Ok, și ce putem să facem pentru a întreține mai bine sistemul de aer comprimat? Sunt câteva măsuri ce se pot lua pentru exploatarea lui cât mai eficientă și, desigur, aceste măsuri pot să-i prelungească și viața. De exemplu, întreținerea sistemelor, filtrele, sistemul de răcire. Se mai pot monitoriza parametrii, presiune, temperatură, debit, punctul de rouă sau chiar consumul de energie electrică. Există situații în care este suficient să creșteți presiunea să modificați sistemul în loc de a crește presiunea în sistem, o instalație auxiliară booster, dacă este o zonă unde e nevoie de o presiune mai ridicată, decât să creștem presiunea în întreg sistemul. Sau să modificați funcționarea în afara orelor de vârf. Dacă, de exemplu, în schimbul de noapte se lucrează mai puțin, doar jumătate dintre utilaje, puteți lua în considerare să optimizați funcționarea compresoarelor în acest sens. Sau uneori poate nu e nevoie de aer comprimat, poate un ventilator, o suflantă sau o pompă de vid poate să facă funcția de care aveți nevoie. Dar, desigur, reducerea scurgerilor de aer în conducte și utilaje poate să aducă un aport important pentru prelungirea fiabilității sistemului de aer comprimat. Și de ce să facem aceste inspecții? Am luat un studiu de caz care este prezentat tot în partea pe site-ul ANRE. Un compresor care funcționează 2500 de ore pe an la 6 bari. Avem o fisură de jumătate de milimetru care consumă 250 de kW pe an, practic atât se pierde. Și, desigur, dacă diametrul fisurii crește, găurii crește, implicit crește și consumul energetic. Astfel încât ajungem la o fisură de 4 mm, la un consum de 11.000 de kW pe an. Și avem această descriere. Fisurile se detectează cel mai bine cu detectoare ultrasonice ce identifică șuieratul de înaltă frecvență, ce însoțește pierderea aerului. Și totuși, cât costă aceste pierderi? La prețul mediu pe care îl menționam mai devreme, 15 euro pe kilowatt, și 2500 de ore pe an, care înseamnă circa 104 zile, dar unele sisteme funcționează chiar și 365 de zile și 24 de ore. Pentru fisura de jumătate de milimetru, costul ar fi de 37,5 de euro pe an, la o singură gaură. Ajungem la gaura de 4 mm, care aduce un cost de 1687 de euro. Și, desigur, într-o instalație nu există doar o gaură, pot fi 10 sau chiar sute. Mai trebuie analizat și costul compresorului pe o perioadă de 10 ani. Avem, desigur, costul de capital, mentenanță, instalare, revizii, dar cea mai mare pondere în aceste costuri o are energia, circa 73%. În medie, 30% din acest cost sunt pierderi.
Este foarte important să avem un sistem de tratare a aerului, să facem mentenanța la timp, dar o modalitate foarte simplă care aduce beneficii rapid este să identificăm și să reparăm, desigur, scurgerile. Pentru că rata de pierderi ale unui sistem de aer comprimat neglijat poate să crească până la 40-50%. Pentru că astăzi vorbim despre ultrasunete, haideți să aflăm ce sunt ultrasunetele. Omul are capacitatea de a auzi sunetele pe un domeniu de frecvență între 20 de Hz și 20 de kHz. În general, limita este pe la 18 kHz și, desigur, scade odată cu vârsta. În general, în industrie sunt zgomote de toate tipurile, iar sunetele pe care le auzim sunt unidirecționale și penetrează obiectele solide. Uneori e dificil să identificăm zgomotul scurgerilor de aer. Deseori le putem auzi, în special pe cele foarte mari și dacă este relativ liniște, dar majoritatea nu pot fi auzite în timpul producției. Și pe lângă acest lucru mai există și scurgeri care efectiv nu pot fi auzite pentru că depășesc acel spectru audibil de care spuneam, pe care omul îl aude. În schimb, ultrasunetele ascultă în domeniul de frecvență de la 20.000 de Hz la 100.000 de Hz. Este un domeniu pe care omul nu îl aude. Ultrasunetul este direcțional și nu penetrează obiectele solide. Acest lucru îl face să fie ușor localizabil. Este o caracteristică necesară pentru a putea identifica precis locația unde există scurgerea. O scurgere în domeniul ultrasunet se aude precum un șuierat, ca să folosesc același termen din documentul de pe ANRE. Tehnologia cu ultrasunete detectează două fenomene, turbulența și fricțiunea. În cazul inspecției scurgerilor de aer comprimat sau gaze industriale, vom căuta turbulența. Despre fricțiune vom vorbi într-un webinar viitor în care voi prezenta alte aplicații care sunt legate de fricțiune, dar astăzi vom discuta despre turbulență. Această turbulență este creată de presiunea diferențială dintre conducta de aer comprimat, de exemplu, și mediul ambient. Este o aplicație fără contact, complet non-invazivă, inspecție ce se realizează la frecvența de 40 de kHz. Avem instrumentul și sunt disponibile o mulțime de accesorii care pot facilita detecția fie de la o distanță mai mare, fie pentru a localiza precis zona cu scurgere. Și cum se face? Este denumită metoda The Gross to Fine Method. Într-o traducere liberă în limba română s-ar numi de la brut la fin sau la lean. Setăm aparatul pe frecvența de 40 de kHz, sensibilitatea aparatului la maxim. Asta ne permite să auzim de la o distanță foarte mare, de până la 15 metri, zona din care vine scurgerea. Scanăm zona larg, acel gross de care vă spuneam, stânga, dreapta, sus, jos, mișcând din mână și urmărim sursa care generează sunet. Apoi, reducem sensibilitatea în timp ce ne apropiem de sursa sunetului și începem să scanăm zona mai ușor, într-o arie mai restrânsă, pentru că deja este localizată zona de scurgere. După identificarea zonei, se utilizează accesoriul de focalizare pentru localizarea precisă a cuplei, robinetului, regulatorului, furtunul crăpat sau ce este acolo. Și pentru a cuantifica, dar vom detalia puțin mai târziu cuantificarea, se măsoară nivelul de decibeli înregistrat de aparat de la o distanță de 35 de centimetri față de vârful acestei tije de focalizare. Și avem aici un video cu colegul meu Peter care vă va arăta cum se aude. Dacă aveți căști, boxe, e nevoie să porniți sunetul.
După cum ați văzut, destul de simplu. În funcție de echipamentul, instrumentul utilizat, sunt două abordări. Cu instrumentul analog putem să identificăm, marcăm cu o etichetă și ulterior să reparăm scurgerea. Iar cu instrumentul digital, acesta ne afișează și valoarea în decibeli a scurgerii detectate. O identificăm, o marcăm, raportăm cu aplicația DMS, cu softul DMS sau cu aplicația mobilă Leak Survey și, desigur, reparați. Observați că fiecare dintre abordări se termină cu cuvântul reparați. Acest lucru este foarte important. Acum vom detalia puțin aplicația Leak Survey Sidekick. O aplicație care vă ajută să cuantificați foarte ușor scurgerile detectate în timpul inspecției. De asemenea, vă ajută să monitorizați situația reparațiilor, pierderilor detectate. Sunt companii care planifică reparațiile în funcție de severitatea scurgerilor detectate. De exemplu, am detectat o scurgere care ne costă 1500 de euro pe an și alta care costă 200 de euro pe an. Este foarte simplu să vedem care ar fi mai prioritară. Aplicația este disponibilă gratuit pe dispozitivele iOS și Android și generează în timp real raportul de scurgeri identificate, costul, poziționarea lor ca și nivel de severitate. Și o să vă arăt în următoarele slide-uri cum se utilizează aplicația. În primul tab avem unitatea de măsură, moneda, limba și aici ar trebui introdus nivelul de utilizare al sistemului de compresor. În cazul de față avem 24 de ore pe zi, 365 de zile, dar în funcție de situația dumneavoastră puteți modifica. Ulterior, prețul cu energia electrică, aici este 0,15 euro, la dumneavoastră poate să difere. Sunt și câteva gaze predefinite la care se poate introduce manual prețul, dar despre gaze vom discuta puțin mai târziu în detaliu. Inițial pornim survey-ul, inspecția, îi dăm un nume și am identificat prima scurgere. În cazul de față este doar un exemplu, sala compresoarelor, nivelul de decibeli identificat pe aparat 45 de decibeli, presiunea din instalație, tipul de gaz și ajută să introduceți și un comentariu referitor la scurgerea detectată, astfel încât să poată fi cât mai ușor identificată, localizată. Ulterior, pentru că folosiți un instrument mobil, puteți aduce inclusiv o imagine, o poză pe care o faceți cu telefonul sau o poză care deja există pe telefon. Să zicem că selectăm camera, am făcut poză și am terminat raportul după ce am verificat toată zona pe care ne-am propus să o verificăm. Și avem în overview, avem toate inspecțiile efectuate. Selectăm această inspecție webinar test, așa am denumit-o eu. Și avem posibilitatea să downloadăm raportul cu imagini sau fără imagini. Selectăm cu imagini. Ulterior se va trimite de pe telefon un e-mail și e-mailul va conține un raport în Excel foarte detaliat despre inspecția pe care am efectuat-o. Fișierul Excel, raportul, care se va trimite pe mail, arată cam așa. În partea de jos avem 4 taburi. Dashboard-ul este tabul care ne arată o imagine de ansamblu asupra inspecției. Tabul Image ne arată imaginea capturată, poza făcută cu telefonul sau tableta în fiecare punct, cu detaliile și costul fiecăruia dintre ele. În tabul detalii avem
toată lista. Dacă dăm un click aici, ne duce direct pe poză să ne o arate și la fel valorile și consumul de energie electrică, CO2 și alte gaze emise datorită acelei pierderi. Pe ultimul tab, Survey Settings, este necesar să introduceți prețul. Prețul pe care îl aveți cu energie electrică sau cu gazele industriale pe care le-ați inspectat. De asemenea, durata de funcționare a sistemului de compresoare. Beneficiile, sigur, reducerea consumului energetic. Asta este cel mai important și eficient financiar vorbind. Reducerea presiunii din sistem. Foarte des am întâlnit situații în care se setează sistemul de compresor pe 8 bari ca să ajungă 6,5 la linia de fabricație. Desigur, există căderi de presiune, dar uneori creșterea aceasta la 8 bari sau poate chiar mai sus, deseori este făcută pentru a compensa pierderile. Sigur, dacă avem compresorul mai puțin solicitat, putem și crește durata de viață a sistemului și îmbunătățim fiabilitatea sistemului. Cam asta a fost cu aerul comprimat. Haideți să discutăm despre celelalte gaze, pentru că și acestea pot fi raportate. Comparând gazele industriale cu aerul comprimat, sunt mult mai costisitoare. Avem aici cele mai utilizate gaze în industrie, cum ar fi azotul, hidrogenul, argonul, dioxidul de carbon, oxigen, helium. Ele se livrează fie la butelie, fie cu cisterna și apoi sunt stocate în tancuri prezente deja în fabrică. Dar cum știm cât costă o scurgere pentru gazele industriale? E nevoie să facem anumite calcule, dar o să le detaliem și nu este deloc complicat. Trebuie să cunoaștem prețul gazului care ne interesează, raportat la 1000 de litri în formă gazoasă. Majoritatea facturilor care vin de la furnizor apar sub altă formă, metri cubi sau 100 cubic meter. Am mai jos un model al unei facturi, este de la colegul meu din UK. Și aici, în cazul de față, factura era în 100 cubic meters. Avem 2971 de 100 cubic meters la un preț de 1635 de euro. Și cum calculăm ca să aflăm cât ne costă 1000 de litri în formă gazoasă acestui gaz? Avem acești 2971 100 cubic meter, împărțim la 100 și ne dă 29,71 metri cubi, dar încă suntem la formă lichidă. Aici trebuie luată în calcul rata de expansiune. Fiecare gaz are o rată de expansiune diferită. Luăm de exemplu azotul pe care îl avem în această factură, are o rată de expansiune de 1 la 696, declarată la o temperatură ambientală de 21 de grade Celsius. Continuăm cu mai multă matematică. Înmulțim cantitatea în metri cubi la rata de expansiune și rezultă cantitatea totală a azotului în formă gazoasă, 20.687 de metri cubi în formă gazoasă. Iar acum partea simplă, împărțim suma totală a facturii la această cantitate și ne rezultă un preț de 7,9 eurocenți pe 1000 de litri în formă gazoasă a azotului. Dar cât costă alte gaze? Am terminat cu matematica. Desigur, gazele diferă în funcție de cantitatea livrată. Una este să luați la butelie, alta este să luați la cisternă și tipul gazului. De exemplu, heliumul este unul dintre cele mai scumpe gaze din industrie. Și avem valori estimative. Desigur, dacă aveți neclarități, puteți verifica raportat la factura furnizorului dumneavoastră.
hidrogenul, azotul, dioxidul de carbon, 18 eurocenți pe 1000 de litri, în formă gazoasă, menționez. Oxigenul, argonul, iar heliumul, vedeți, între 8 și 13 euro pe 1000 de litri, în formă gazoasă. Și avem o scurgere, un exemplu la scurgere de azot, la prețul calculat inițial 8 cenți pe 1000 de litri, în formă gazoasă, un orificiu de 1,6 mm la o presiune de 7 bari pe instalație. Acest orificiu nedetectat aduce un cost anual de 7700 de euro pierderi. V-ați întrebat cât de des aprovizionați cisterna cu gaz? Avem un exemplu la o butelie, de exemplu, 11 metri cubi, aproximativ 127 de euro. Dacă pe butelie avem un regulator de 2 bari, iar scurgerea măsurată cu instrumentul cu ultrasunete este de 5 decibeli, vom avea 6 zile până când butelia va fi efectiv goală. Pe lângă inspecția pierderilor de aer sau gaze industriale, există și alte tipuri de aplicații pentru asigurarea calității, de exemplu. Avem teste de etanșeitate sau scurgeri de vacuum sau etanșeitate la zgomot vânt în industria automotive. Concluzii. Aerul comprimat nu este gratuit, de fapt este foarte costisitor. Este o energie verde, dar este foarte scumpă. Alte gaze au prețul mult mai ridicat, cum vă spuneam, heliumul are un preț foarte, foarte mare. Utilizând tehnologia cu ultrasunete și inspectând, identificând scurgerile și, desigur, reparându-le, putem aduce câștiguri foarte rapide din punct de vedere financiar și pentru mediu. Este suficient să identificați un orificiu foarte mare, o scurgere mare, care poate plăti instrumentul efectiv și return of investment-ul este foarte rapid. Inspecția scurgerilor este rapidă și ușor. Ați văzut în acel video, este foarte ușor de identificat. Vă trebuie doar echipamentul și trainingul necesar și aplicația de raportare dacă credeți că este necesară pentru dumneavoastră. Un raport nu va economisi banii. Dacă reparați scurgerile, veți economisi banii. Alte aplicații cu ultrasunete, detecția scurgerilor despre care mai devreme am discutat, aer comprimat, gaze industriale, orice sistem în care există o presiune diferențială între conductă și mediul ambient. Tot din categoria conservării energiei face parte și aplicația de inspecție a oalelor de condens, care se poate realiza cu aceste echipamente. Inspecția pentru a identifica dacă oala de condens face funcția de purjare a condensului către recuperator. O altă aplicație, inspecția electrică, inspecții electrice ce pot identifica probleme de descărcări electrice, precum efectul corona, tracking, arcul electric sau vibrații mecanice în tablou. Inspecția valvelor, putem identifica dacă o valvă închide în poziția de închis sau are o scurgere în interior. Și în ultimul rând, inspecția rulmenților și lubrifierea condiționată. Despre aceste subiecte vom discuta într-un webinar ulterior. Cam acestea au fost informațiile pe care am vrut să vi le ofer astăzi. Sper că v-au fost utile. Dacă aveți întrebări, mai avem puțin timp, putem să rămânem pe chatul de întrebări și răspunsuri. Dacă nu, puteți să trimiteți orice întrebări sau detalii doriți pe adresa de e-mail, datele de contact le aveți acum pe ecran și
o să vă răspund fiecăruia. Ok, văd că avem o întrebare. Cum aproximăm dimensiunea orificiului? Practic, orificiul prin care se scurge aer poate să fie de o formă mai iregulată sau o formă mai rotundă. Întreaga cantitate sau estimare de pierdere este dată și de presiunea din instalație, desigur, și de această formă a orificiului. Calibrarea aplicației care cuantifică pierderile s-a făcut într-o universitate împreună cu debitmetre masice și nu văd atât de relevant să știm cât de mare este gaura, ci cât de tare suflă. Și a răspuns colegul meu, Alexandru, practic nivelul de decibel pe care îl înregistrează instrumentul, acela ne spune cât de tare suflă și cât de mare este pierderea. Desigur, este direct legată de gazul din instalație, aerul sau ce este și presiunea de acolo. Este vorba de litri pe minut. LPM-ul din tabel, liters per minute. Mai avem o întrebare, dacă există o legătură între nivelul de zgomot, temperatură, presiune și tipul de gaz. Sigur, toate au legătură, nu neapărat temperatura, dacă vorbim de aer, dar este bine să avem o instalație de tratare, astfel încât pentru umiditate, temperatură, astfel încât aerul să iasă de o calitate cât mai bună. Tipul de gaz, vă spuneam mai devreme, prețurile, dar așa ca un rezumat, ok, sau forma găurii influențează zgomotul. Forma găurii poate să dea un nivel de decibel mai mare sau mai mic, raportat la cât este de neuniformă. Vă puteți gândi la apa cum curge la robinet, foarte lin, sau apa cum curge într-o cascadă, foarte turbulentă. Tipul de gaz e necesar doar în calculul prețului. Presiunea, sigur că diferența de presiune creează zgomotul. Cu cât este o presiune mai mică, cu atât nivelul de decibel va fi mai mic. Da, tabelul cu prețurile pe fiecare zonă se poate actualiza. Ce vă interesează pe dumneavoastră, cum v-am arătat în prezentare, să modificați prețul pe kilowattoră pe care îl are compania dumneavoastră și rata de funcționare a compresorului, câte zile pe an, câte ore pe zi. Viscozitate. Vă referați la viscozitatea gazului sau în cazul lichidelor? Gazului? Nu. Deci prețul gazului pe 1000 de litri în formă gazoasă, presiunea și nivelul de decibeli. Asta este ceea ce trebuie să avem în vedere. O să vă contactez eu telefonic în ceea ce privește subiectul cu inspecțiile electrice și detaliem acolo. Ulterior o să existe webinarii și pe temele celelalte menționate, aplicațiile de inspecții electrice, rulmenți și lubrifiere, valve, oale de condens vor urma și desigur veți fi informați. Am înțeles, o să vă contactez eu telefonic. Ok, dacă mai există alte întrebări, mi le puteți transmite și direct. Cred că am răspuns la tot ce este în lista aceasta.
Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumesc pentru participare și ținem legătura, ne vedem la următorul webinar. Pe curând, o zi frumoasă!